pe Dumnezeu, îl iubesc, omora mea e Dumnezeu și mama și tata și mamaia și tataia. Ăia m-au crescut pe mine și mama. La fel, o trimis bani, o făcut, o cumpărat mâncare în casă, eu eram bebeluț, mi-o cumpărat lapte, mi-o dat lapte din sâsă. Auzi, da, tu ai fost vreodată în alte orașe? N-am fost niciodată, numai în Piatra am fost atâta. Ai ajuns în București, în capitală, cum ți se pare orașul? Mi se pare că foarte fain, și biserica, tot, pentru mine, biserica, Pomana. De ce Pomana? Pomana, că e mâncare, și mănânci. Ce înseamnă pentru tine biserica și Dumnezeu? Dumnezeu ne dă de tăti, cum să zic eu. Dumnezeu e bun? Cum nu e bun? Dă de tăti, uite cum te-ai ajuns tu, uite cum o ajuns toată lumea, uite și casă mari. Ce mesaj ai pentru oamenii răi? Oameni buni, fiți buni, că nu costă nimic. Doar nu pot să opriți camera, o leacă, vă rog frumos, să vă zic ceva. Stai. Gata, am oprit. Doar nu pot să vă zic ceva, dar eu nu mai am niciun cuvânt să zic. Că nu știu să vorbesc nica, trebuie să învăț eu mai... Ala, boscolteala.